astfel descria originile poporului său, marele savant și domnitor al Moldovei, Dimitrie Cantemir, în ultima sa lucrare, Cronicul vechimei romano-moldovlahilor. Noi, moldovenii, la fel ne spunem români, iar limbii noastre nu dacică, nici moldovenească, ci românească, astfel că, dacă vrem să-l întrebăm pe un străin de știe limba noastră, nu-l întrebăm știți moldavice, ci știi românește, adică știți romanice, iar dacă aceste neamuri n-ar fi la opârșia lor romani, cum, mă rog, ar fi putut să-și ia prin minciună și numele și limba romanilor?